Am aici o cutie de praline Amoreta cu 4 feluri. Un fel este cu macarons cu fistic, altfel cu panna cotta și zmeură, altfel cu cheesecake de piersici și altfel cu creme brulee. Hai să vedem cât sunt de bune aceste praline. Cam așa arată. Haide mă! Hai de cap. Ce are mă? A. A few inches later. Mă scuzați. Mamă, ce miroase asta miroase a zmeură. Cred că asta e panna cotta cu zmeură. Da, asta e. Cum se simte gustul de zmeură. Wow. Nota 10 pentru aceasta. Să vedem acest model. Acesta e de creme brulee, cred. Nota 10. Vedem acesta. Cheesecake cu piersică. Da, foarte bun. Nota 10 și la acesta. Și ultimul, dar nu cel din urmă, cu macarons cu fistic. Da, nota 10 și la acestea. Foarte bune aceste praline. Le recomand. Nota 10 cu felicitări.